Salutare lume și bine v-am găsit, eu sunt Răzvi și astăzi începem o nouă serie cu un joc care mi-a marcat copilăria. Este Clash Royale și nu vă uitați la numele meu pentru că mi l-a pus la Caterinca. Și da, dacă vreți să-mi dați gen tag sau să mă adăugați la prieteni, așa mă cheamă, puneți pauză. Mi-am început un nou cont, am avut un cont de aproape 1000 sau 2000 de trofee. Știu, sunt puține trofee, dar am început din nou și vreau să îl duc până la capăt. Ăsta este deck-ul meu, deci, da, dar o să mai schimb, na, înțelegeți și voi. Na, eu zic că pe episod să avem 3 meciuri sau 2, depinde cum am eu dispoziția pentru acest joc. Dacă cred că o să avem și un meci. Dacă o să mă enervez eu, o să mai joc și off camera și toate cele. Eu zic hai să-i dăm drumul și da, să dăm un match. Sper să meargă netul cum trebuie, că pe date merge excelent de bine. Dar văd că pe Wi-Fi cam greu. Sper să mă aud bine. Nu am niciun microfon, gen cu microfon de la telefon. Poma. Punem ăsta și ăsta. Oh, nu are green de ăla cum dracu se cheamă. No shit. Pusher-ul. Da, am înțeles, o să iei camera. Îi dăm o leac de push cu ăsta. Hai, du-te și la ajutor! Dă-i, dă-i! Ok. Acum trebuia Baby Dragon. Pune gigant acolo. Știu, n-am făcut cea mai bună alegere, dar asta este. Bă, dar asta a făcut? Da. A făcut băiatul. 165 de trofee avea băiatul meu. 145 de trofee, nu știu câte trofee aveam. 176 de trofee. Hai că facem imediat 300, cred că în episodul ăsta, sau 200 și ceva să facem. Hai să mai dăm un match. Sigur, după ce câștig un match, trebuie să vină un match de ăla care să pierd. O să vedeți. Trebuie să vină un match. Dar cred că o să fiu de ăla gen pusher. Hai să pușez. Da. Punem de ăsta aici. Shit. No shit. Da. Da, mi-a luat-o de asta. O, v-am zis, o să pierd. Dar nu se știe niciodată dacă pierd sau nu. Nu se știe niciodată dacă se... No, prințul! De ce prințul? Nu! Da, am pierdut. E pierdut meciul ăsta. Da, e pierdut meciul ăsta. E pierdut meciul ăsta.
Chit că am scos eu. No, prințul ăsta mă enervează de nu mai pot. Cartea asta este așa de enervantă. Da, ce să vezi, o să pierd. Grav. Grav. Nu este nimic dacă pierdem. Asta este. Oricum știu că n-am nicio șansă. Aia a fost. Din păcate am pierdut acest meci, dar nu este o pierdere pentru că mai este încă un meci. Deci mai este încă un meci. Nu este nicio pierdere. Mai dă 200 și îmi dă pe aia să aleg dintre ăia. Bă, dar s-au băgat cărți noi de când am mai jucat eu. Poate câștigăm acest meci. Dacă nu câștigăm, mai facem un meci și aia a fost episodul. Sper să stai afucă, frate. No. Shit, frate! De unde dracu au ăștia? Da. Meci pierdut. Sunt eu prea praf pentru jocul ăsta. Da, am pierdut. Asta este, fraților, mai facem un meci și aia a fost. Am pierdut. Din păcate. De ce trebuie eu să pierd? Oh, mini P.E.K.K.A! Bine-s! Bine, mini P.E.K.K.A, hai să dăm un meci cu mini P.E.K.K.A și după aia încheiem acest episod, fraților. Să treceți cu follow la Instagram la mine pe acolo și cu un like la episodul ăsta și un follow și pe ăsta TikTok. Cred că o să se închidă acum așa TikTok-ul, dar... No, frate! Ăsta mi-a văzut deck și are counter de ăsta pentru deck. Da. Bă, de ce dau eu de player de ăștia proști? Să mă cac eu nasul vostru de proști. Da, am pierdut. Da, fraților.
De ce pe episod trebuie să pierd? Așa, rău. Bă, dar asta mă ajută. Asta mă ajută cu ceva, zic. Dar nu știu unde să-l pun. Hai să-i mai dăm un meci. Fie de la mine un meci iar pe episod. Da, e arab ăsta. Da, și câștigăm. Măcar am câștigat și noi două meciuri pe episod, zic. 29 de trofee. Ok. Păi asta a fost, noi ne vedem data viitoare. Nu uitați să vă abonați, să treceți cu un follow pe Instagram și pe TikTok. Vă pup! Noi ne vedem data viitoare cu un nou episod de Clash Royale.